De-ar fi, Deneluța Stăicuț. De-ar fi să mă întrebe Domnul, a toate Creatorul, Neluța, cum ai fi vrut să fie viața ta? I-aș spune așa, m-aș întoarce, Doamne, în ziua în care m-am născut și m-aș naște, Doamne, cu zâmbetul pe buze și speranța în suflet. I-aș mulțumi mamei că m-a născut. I-aș mulțumi tatălui că m-a vrut. Dar mai ales bunicii că m-a moșit. M-aș uita în ochii vieții și i-aș spune zâmbind. Viață, să știi că sunt o învingătoare. Nu încerca nici când ca să te pui cu mine. Mă vei trânti, mă vei răni. Însă nici când nu vei reuși. Te vei plictisi când te voi privi și îți voi șopti. Nici acum nu mi-ai luat speranța, nici acum nu mi-ai luat dorința, nici acum nu mi-ai luat credința. Și voi pleca râzând cu poftă din fața vieții dezamăgite. Că nici acum n-a reușit și nici măcar nu i-a ieșit să mă înfrângă cum vrea ea. Apoi aș face primii pași prin viață și aș cădea, dar m-aș ridica. Și m-aș lovi, probabil că m-aș răni, însă nici când drumul nu l-aș părăsi. Apoi aș merge fericită pe drumul către creșă, acolo unde m-am îndrăgostit întâi. Acolo unde am învățat cuvântul oameni, acolo unde am învățat ca să trăiesc iubind. Apoi, în prima zi de grădiniță, i-aș mulțumi educatoarei mele pentru toate jocurile ei, pentru căldura cu care m-a primit. În prima zi de școală, aș surâde, știind că acolo treptat voi învăța cum să citesc și cum să socotesc, cum să visez, dar și cum să trăiesc. Mi-aș privi colegii cu iubire. Nu m-aș mai simți a nimănui. I-aș lua de mână bucuroasă. I-aș invita ca să trăiască, văzând tot ce e bun în viață. Apoi m-aș bucura în fiecare zi de tot ce aș învăța acolo. Și în ziua balului de sfârșit, nu aș mai plânge și nici n-aș suferi și în niciun caz n-aș mai fugi acasă. N-aș mai da fuga să muncesc, mi-aș da răgaz să mă instruiesc. Nu m-aș mai chinui muncind și învățând deodată, le-aș lua pe rând, cum face lumea toată. Apoi, aș aștepta cu minte omul hărăzit de tine, Doamne. L-aș primi cu zâmbetul pe buze și i-aș spune, bine ai venit, de acum noi doi unu vom fi. În niciun caz nu aș mai face case, mașini și lucruri. Aș călători prin lume să mă bucur. Aș munci cu drag și pasiune, cum am făcut deja în astă lume. Ți-aș mulțumi că ești mereu cu mine și aș zâmbi că sunt mereu cu tine. Și nu aș mai decide un copil să am, ci mulți, ce casa să-mi umple. Să-i ocrotesc, să le dau aripi și speranțe și apoi să-i las să zboare în lume, apoi când singur vom rămâne. Să stau de vorbă iar cu tine, Doamne, să-ți spun ce mai doresc, să-ți spun ce vreau să dăruiesc, iar tu și gașca ta de îngeri să-mi fiți un sprijin, să mă ajutați, să fac ce vreau, să dau ce am, să fiu mereu exemplu în astă lume, iar când timpul va veni să plec, să vin la tine, Doamne, să îngenunchez și să-ți mulțumesc că tu ai fost mereu aici cu mine, să mă îmbrac frumos și apoi, în pat să mă întind și să adorm, visând la viața
și am trăit-o cu aplomb.